Ok, sunt Delia și aș vrea să încerc chestiile astea. Haribo Jelly Beans. Niște boabe din acestea. Nu știu chiar dacă sunt toate fructii, nu știu, habar n-am mai găsit asta. În viața mea, sper că pot desface. L-am desfăcut. Bun. Să încercăm pe ăsta galben. Ăsta alb. Are gust de un fel de, nu știu, un fel de mentă. Nu știu. Cercăm acest bob. Cum? Nu se înșe chiar ploarea. E bun. Acesta. Da, nu, vede asta. Asta e această roșie. Este sângeul. Dacă nu pe tutti frutti. Sunt foarte bune. Da. Uitați și aceasta, scuzați-mă, e mama mea.